Cu ajutorul Domnului, în vreo 20-25 de minute, o să fim pe la jumătatea acestui drum. Adică o să ajungem la jumătatea parcursului de 13 psalmi cu context istoric, pe care i-am așezat în ordinea evenimentelor care sunt menționate în cartea 1 și 2 Samuel. Este de fapt o invitație în școala rugăciunii. Învățăm să ne rugăm de la un om care a învățat să se roage și să-L găsească pe Dumnezeu prin lucrurile prin care a trecut. Dacă aș împrumuta cuvintele Noului Testament, tot ce facem în această perioadă ar sta sub acest titlu: Doamne, învață-ne să ne rugăm. Doamne, învață-ne să descoperim cât de mare nevoie avem de rugăciune în mod personal, în familiile noastre și în biserica noastră. Doamne, învață-ne să ne rugăm. Acum, pe lângă nevoia de a ne ruga, cred că avem nevoia de a ne ruga în mod biblic. Și unul din modurile prin care putem împrumuta rugăciuni biblice este să învățăm, să memorăm unul din acești 13 psalmi. Imaginați-vă că o să ajungem cu bine la sfârșitul drumului și fiecare membru al familiei, fiecare membru al bisericii ar putea spune: psalmul meu este următorul. Acum este în mintea mea și mă rog lui Dumnezeu să ajungă în inima mea, să coboare în inima mea. În momentul în care noi am început acest drum, le-am spus copiilor mei: pe birou aveți calendarul psalmilor cu context istoric dat. Vă rog să vă alegeți unul dintre ei care să fie psalmul vostru și să-l memorați. Naomi și-a ales psalmul 57 și am rugat-o să vină să recite acest psalm. Și vă invit să-l ascultați așa cum este, ca pe o rugăciune, o invitație de a-L descoperi pe Dumnezeu cu ajutorul lui David. Psalmul 57. Către mai marele cântăreților, nu nimici. O cântare de lauda lui David, compusă pe vremea când a fugit în peșteră, urmărit de Saul. Ai milă de mine, Dumnezeule, ai milă de mine, căci în tine mi se încrede sufletul. La umbra aripilor tale caut un loc de scăpare până vor trece nenorocirile. Eu strig către Dumnezeu, către Cel Preanalt, către Dumnezeu care lucrează pentru mine. El îmi va trimite izbăvire din cer, în timp ce prigonitorul meu mi-aruncă ocări. Da, Dumnezeu își va trimite bunătatea și credincioșia. Sufletul meu este între niște lei. Stau culcat în mijlocul unor oameni care varsă flăcări. În mijlocul unor oameni ai căror dinți sunt sulite și săgeți și a căror limbă este o sabie ascuțită. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul să se întindă slava ta. Ei îmi întinseseră un lat sub pașii mei, sufletul mi se încovoia și îmi săpaseră o groapă înainte, dar au căzut ei în ea. Inima mea este tare, Dumnezeule, inima mea este tare. Voi cânta, da, și voi suna din instrumentele mele. Trezește-te, suflete, treziți-vă lăută și harpă, mă voi trezi în zori de zi. Te voi lăuda printre popoare, Doamne, te voi cânta printre neamuri, căci bunătatea ta ajunge până la ceruri și credincioșia ta până la nori. Înalță-te peste ceruri, Dumnezeule, și peste tot pământul să se întindă slava ta. Amin și mulțumesc. Ocazia scrierea acestui psalm este pe vremea când David se refugiase în peșteră, fugind de Saul. Și dacă luăm aceste două informații, peștera și fuga de Saul, identificăm două ocazii din cartea 1 și 2 Samuel. Prima ocazie posibilă este în 1 Samuel 22. David este în peștera Adulam, tocmai a venit din cetatea Gat a filistenilor, unde s-a prefăcut a fi nebun și a plecat alungat din acel loc. Dar, spuneam mai devreme, în seria noastră, acesta pare să fie contextul mai potrivit pentru psalmul 142. Pentru că în peștera Adulam, David la început este singur. Și psalmul 142 este dominat de singurătate. Uită-te în partea dreaptă cu atenție. Uită-te în partea dreaptă, privește cu atenție. Nimeni nu mă mai recunoaște. Am rămas fără adăpost. Nimănui nu-i pasă de viața mea. A doua ocazie, cea mai plauzibilă din punctul meu de vedere, este din 1 Samuel 24. Suntem în deșertul Engedi
Și Saul se îndreaptă în acea direcție, după ce tocmai a terminat o luptă cu filistenii și adună 3.000 de soldați, cei mai buni dintre ei, ca să-l urmărească din nou pe David. Ajuns la stânele de oi, care se aflau lângă drum, și acolo era o peșteră. Iar Saul a intrat în ea ca să-și acopere picioarele. Dacă o să citiți majoritatea traducerilor în limba engleză, a intrat la toaletă în acea peșteră. David și oamenii lui se aflau în capătul peșterii. Și asta e cea mai plauzibilă ocazie pentru scrierea psalmului. Are ocazia ideală să-l ucidă pe regele respins. Oamenii care erau cu el în peșteră, cu David, pretind că au și o promisiune din partea lui Dumnezeu. Iată ziua despre care ți-a spus Domnul. Iată îl dau pe dușmanul tău în mâinile tale, ca tu să-i faci ce consideri că este bine. În ciuda circumstanțelor extrem de favorabile, ideale, în ciuda dorinței de a ajunge rege, David are curajul să refuze această propunere. Și timpul a confirmat că a avut curajul să nu apuce, să nu vâneze binecuvântarea din partea lui Dumnezeu. Să nu confunde dorințele lui cu voia lui Dumnezeu. A știut să aștepte ca Dumnezeu să-și împlinească promisiunea. A avut încredere că Dumnezeu îl va binecuvânta. Ideea principală pe care o transmit acest psalm este următoarea. Începe să descoperi gloria lui Dumnezeu și să o faci cunoscută de acolo de unde ești acum. Nu de unde ai vrea să fii. Nu din cel mai bun moment al vieții, ci din locul în care ești acum. Ăsta e mesajul pe care David ne-l transmite din peșteră. Începe să descoperi gloria lui Dumnezeu și să o faci cunoscută din locul în care te afli acum. Acum, dacă vreun dintre noi este exact așa cum spune psalmul, cu sufletul încovoiat, întâlnirea cu astfel de, sau interacțiunea cu astfel de idee, poate părea ca și cum ignoră-ți necazul. Nu băga în seamă ce faci. Evită. Și asta e soluție religioasă, să-ți eviți problemele. Vorbește despre Dumnezeu. Însă, dacă luăm în serios ce face David, dacă ne uităm cu atenție la ce face el, și numărăm cuvintele sau proporțiile de text din acest psalm, el vorbește mult mai mult despre Dumnezeu decât despre el însuși, decât despre problemele lui sau despre oamenii din jur. El ne invită, de fapt, din nou și din nou, să medităm la chipul lui Dumnezeu pe care el l-a întâlnit în cele mai ciudate locuri, în cele mai nefavorabile situații. Cineva spunea în doar 11 versete, David îl menționează de 21 de ori pe Dumnezeu, fie că este unul din numele lui Dumnezeu, fie este un pronume care face referire la Dumnezeu. Altcineva spunea, acest psalm ar putea fi rezumat sub următorul titlu, salvat pentru a cânta, salvat pentru a-L lăuda pe Dumnezeu. De asta intervine Dumnezeu, de asta ne salvează, de asta ne aduce mântuirea. Și exact aceeași este identitatea creștină pe care Apostolul Petru o definește pentru noi. Însă voi sunteți o seminție aleasă, o preoție împărătească, o națiune sfântă, un popor care aparține Lui. De ce? Ca să vestiți faptele mărețe ale celui ce v-a chemat din întuneric, la lumina sa minunată. Faptul că din nou avem două opriri, două selah în psalm, împarte psalmul în trei strofe. În prima strofă, David aleargă la Dumnezeu. Se adăpostește la umbra aripilor lui Dumnezeu. În a doua, din nou, Dumnezeu reacționează la cei care îl prigoneau pe David. Dar a treia strofă este surpriza psalmului. Este un cântec de laudă la adresa lui Dumnezeu. Este doar laudă pentru Dumnezeu. Și acolo vom petrece cel mai mult timp. În primul rând, arată-ți bunăvoința față de mine, Dumnezeule. Ai milă de mine, ai milă de mine. Dacă l-am întrebat pe David, unde ești? Și l-am lăsat să ne răspundă prin acest psalm. El ne-a oferit trei răspunsuri complementare. Toate trei sunt adevărate,
Și toate trei ne oferă o imagine mai completă despre modul în care el și-a înțeles evenimentele. În primul rând, ne spune încă din Anted că este în peșteră. Și asta e una din peșterile din deșertul Enghedi. Și asta e adevărat. Dar apoi, din primul verset, el ne spune că se află la umbra aripilor lui Dumnezeu, se adăpostește sub aripile lui Dumnezeu. Și dacă l-am întrebat care e relația lui cu oamenii din jur sau de ce a ajuns acolo, de ce trebuie să se adăpostească la umbra aripilor lui Dumnezeu, în versetul 4 el ne spune că sufletul lui este în mijlocul leilor, că este înconjurat de oameni care par să fie animale sălbatice, gata să-l devoreze. Și această descriere a evenimentelor din mai multe perspective, de la mai multe etaje, am putea spune, ne arată ce ar trebui să facem și noi în situații similare. Că fricile noastre ne dezvăluie nevoia de Dumnezeu. Că atunci când ne simțim slabi, recunoaștem că este o putere care ne poate proteja și este puterea lui Dumnezeu. Că atunci când suntem vulnerabili atacurilor oamenilor, de fapt avem nevoie să depindem mai mult de Dumnezeu, să ne adăpostim în El. Fuga spre Dumnezeu a devenit un reflex pentru David. Este un drum pe care îl parcurge în mod intuitiv. În mijlocul problemelor, el aleargă la Dumnezeu. Și asta e cumva reacția pe care o considerăm normală pentru un credincios. Când ai de probleme, să apelezi la Dumnezeu. Sau asta am vrea să facem și noi mai mult, să apelăm mai mult la Dumnezeu. Și necazurile ne arată că devenim mult mai dispuși să-L căutăm pe Dumnezeu, să ne rugăm atunci când avem probleme, când suntem dispuși să vedem că avem nevoie de ajutorul Lui. Dacă am încercat să așezăm aceste imagini în contextul din 1 Samuel, înțelegem un posibil scenariu pentru acest text. David era în mână având colțul hainei lui Saul. În spatele lui, în jurul lui, îi auzea pe toți soldații lui spunând același lucru. Ucide-l! Dumnezeu ți-a dat ocazia asta. Ăsta e momentul pentru tine să ajungi rege. Dar David alege să nu interpreteze în acest fel evenimentele. Alege să se roage. Arată-ți bunăvoința față de mine, Dumnezeule. Arată-ți bunăvoința față de mine. Căci în tine se adăpostește sufletul meu. La umbra aripilor tale mă adăpostesc. Până când? Până va trece necazul. Strig către Dumnezeul cel preanalt, către Dumnezeul care mă răzbună, care lucrează pentru mine, care își împlinește în mod desăvârșit promisiunile. El va trimite ajutor din ceruri și va face de rușine pe cei ce mă persecută. David are această convingere că Dumnezeu trebuie să intervină. Pentru că a promis. I-a făcut promisiuni care încă erau neîmplinite, așa că Dumnezeu trebuia să intervină și să le împlinească. În mod similar, Apostolul Pavel ne învață să facem din Dumnezeu adăpostul nostru. Și noi avem temeri, probleme. Dar Apostolul Pavel ne spune, nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru, prin mijlocire și rugăciune, cu mulțumire, faceți cunoscute cererile voastre înaintea lui Dumnezeu, iar pacea lui Dumnezeu care depășește orice înțelegere, vă va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. Inima și gândurile noastre, spune Pavel, sunt amenințate în mijlocul necazurilor, dar în Hristos își pot găsi pacea, își pot găsi un adăpost sigur care este acolo pentru noi, ori de câte ori ne temem. Și în Epistola către Coloseni, el ne oferă o perspectivă similară cu Psalmul 57. În loc să ne lăsăm înspăimântați, cuceriți, doborâți de cuvintele oamenilor sau de împrejurări, ar trebui să ne aducem aminte cine suntem în Hristos sau care e relația noastră cu El. Gândiți-vă la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ. De ce? Pentru că voi ați murit, iar viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Dumnezeu este adăpostul celor credincioși. Și același lucru spune și David. Dumnezeu își trimite
îndurarea și credincioșia. Suflet, și aici el pune în dialog, creează o legătură, o punte între caracterul lui Dumnezeu și situația în care el se afla. Și spune, Dumnezeu își va trimite îndurarea și credincioșia. De ce? Pentru că sufletul meu este în mijlocul leilor. Stau întins între cei care devorează, între oameni ale căror ai căror dinți sunt săgeți și sulițe și a căror limbă este o sabie tăioasă. Să ne adăpăstuim în Dumnezeu nu înseamnă să scăpăm de necazuri. Nu înseamnă să scăpăm de amenințarea oamenilor. Nu înseamnă să nu avem probleme sau suferințe, ci înseamnă să avem un sprijin sigur în mijlocul tuturor acestor lucruri. Dar iată ce e surprinzător în acest psalm. În mijlocul necazurilor, în peșteră, când era încercuit, înconjurat de dușmani, David alege să privească dincolo de el însuși. David alege să viseze la momentul în care situația se va răsturna, se va schimba, va fi cu totul diferită. Când slava lui Dumnezeu se va întinde pe întregul pământ și el își dorește acest lucru. Și acesta e refrenul psalmului. Versetul 5 și versetul 11 sunt identice. Același lucru. Și David repetă ce e mai important din acest psalm. Fii înălțat, Dumnezeule. Fii înălțat, Dumnezeule, mai presus de ceruri. Fie gloria ta peste întreg pământul. Am spune noi, Dumnezeu oricum e înălțat. Dumnezeu este mai presus. Dumnezeu a promis că va coborî pe pământul nostru, că va face ceruri noi și un pământ nou. Da. Dar alegerea noastră de a ne gândi de acum la aceste lucruri, de a ne dori acest lucru, înseamnă să devină important pentru noi. Înseamnă că vocea dominantă căreia noi îi dăm ascultare nu sunt fricile inimii noastre, nu sunt părerile oamenilor, ci este părerea lui Dumnezeu sau promisiunile lui Dumnezeu. Și când spunem aceste lucruri, când exprimăm această dorință, fie gloria ta peste întreg pământul, noi ne dorim ceea ce El ne promite, ceea ce El își dorește. Meditând la ceea ce se întâmplă, la situația din peșteră, David observă ironia situației. Ei întinseseră un laț pașilor mei. Sufletul era încovoiat. Se paseră o groapă înaintea mea, dar au căzut ei înșiși în ea. Și în cartea Samuel, el exprimă și mai detaliat această situație ironică. Și spune următoarele cuvinte lui Saul. Iată, în ziua aceasta ochii tăi au văzut că Domnul te-a dat în mâna mea, chiar astăzi, în peșteră. Mi s-a spus să te omor, dar eu am avut milă de tine și am hotărât să nu ridic mâna împotriva stăpânului meu, căci el este unsul Domnului. Privește, părintele meu, privește colțul mantiei tale în mâna mea. Prin faptul că am tăiat colțul mantiei tale și nu te-am ucis, să înțelegi și să recunoști că nu sunt vinovat de răutate sau de fără de lege și nu am păcătuit împotriva ta. Cu toate acestea, tu mă pândești ca să-mi iei viața. Domnul să judece între mine și tine și Domnul să mă răzbune față de tine. Mâna mea însă nu va fi împotriva ta. Așa cum spune vechiul proverb, răutatea de la cei răi iese, mâna mea însă nu va fi împotriva ta. După cine a ieșit regele lui Israel? Pe cine urmărești? Un câine mort? Un singur purice? Domnul să fie judecător și să judece între mine și tine, să privească, să-mi susțină cauza și să mă scape din mâna ta. Spuneam că ultima strofă este o cântare de laudă. Și aici aș vrea să petrecem cel mai mult timp. Pentru că aici cred că petrecem cel mai puțin timp. În rugăciunile noastre, lăudându-L pe Dumnezeu. Și dacă aș rezuma această strofă, ar fi prin acest îndemn pe care David și spune lui însuși. Trezește-te, suflete al meu! Trezește-te, suflete al meu! Inima mea este pregătită, Dumnezeule! Inima mea este pregătită!
Voi cânta și te voi lăuda. Trezește-te, suflete al meu. Treziți-vă, harfă și liră. Voi trezi zorii. Stăpâne, îți voi mulțumi printre popoare. Voi cânta spre lauda ta printre națiuni, căci mare este îndurarea ta până la ceruri, iar credincioșia ta este până la nori. Fii înălțat, Dumnezeule, mai presus de ceruri. Fie gloria ta peste întreg pământul. Și acum vă rog să vă analizați rugăciunile în lumina acestor cuvinte. De câte ori nu ajungem să spunem amin exact după ce ne-am vărsat sufletul înaintea lui Dumnezeu? I-am spus toate problemele noastre. I-am dat lui povara noastră. I-am spus ce-i pe inima noastră. Dar nu mai facem ce a făcut David în ultima strofă. Nu ne mai oprim să căutăm chipul lui, măreția lui. Nu mai avem astfel de dorințe îndrăznețe ca acolo unde știm că suntem astăzi. Gloria lui să fie evidentă. În primul rând pentru noi și mai apoi ca să o facem cunoscută altora. Ne spunem problema și pe aia intrăm într-un soi de carapace din care nu ieșim decât atunci când Dumnezeul pe care noi ne-l imaginăm, fel de agent de securitate, care patrulează în jurul problemelor noastre și ne dă semnalul când e siguranță, când putem ieși, când putem îndrăzni să pășim în mijlocul oamenilor, când suntem scăpați de problema pe care i-am adus-o. Avem în rugăciunile noastre astfel de dorințe îndrăznețe, cereri îndrăznețe, precum a avut David. Fie înălțat, Dumnezeule, fie gloria ta peste întreg pământul. Probabil că de cele mai multe ori când ne rugăm, am fi bucuroși, încântați de un Dumnezeu mut, de un Dumnezeu fără nicio pretenție la viața noastră, dar harnic, amabil, bun, care să ne împlinească toate dorințele și să ne rezolve problemele, cel puțin cele mai urgente pe care noi le spunem în prezența Lui. Și asta e cea mai populară imagine despre Dumnezeu astăzi. Dumnezeu care există pentru beneficiul nostru. Un fel de prestator de servicii. Ai o problemă? El ți-o rezolvă. El e vindecător, el e terapeut, el e ajutor în toate problemele și în toate dorințele pe care le ai. Dacă suntem implicați într-o lucrare a bisericii, rugăciunile cele mai îndrăznețe par să fie cele care găsesc în Dumnezeu resurse pentru ideile noastre. Cum să-L folosim pe Dumnezeu ca să împlinească ideile noastre. Dar întotdeauna Dumnezeu e mărunt. Știți de ce? Pentru că rămâne la nivelul de prestator de servicii. Noi doar facem legătura dintre problema pe care o avem și modul în care El o poate rezolva. Dar dacă lucrurile sunt dincolo de imaginația noastră, dincolo de logica noastră, noi încredințăm astfel de cereri. Nu avem cereri îndrăznețe ca și David. În schimb, David este cucerit, copleșit de frumusețea lui Dumnezeu. Dumnezeul lui nu-i mărunt. Dumnezeul psalmilor e măreț. Și David se închină unui Dumnezeu care îl copleșește prin frumusețea lui. Și asta repetă el prin refren. Asta ne aduce aminte. Asta facem și noi. Repetăm lucrurile pe care le considerăm importante. David consideră cel mai important în acest psalm. Ca gloria lui Dumnezeu să fie cunoscută, răspândită, descoperită în acel loc și mărturisită oamenilor. Dar decizia lui de a face asta nu e pentru că are o convingere religioasă. Vrea să fie diferit de toți ceilalți. Știe și el că e perioada concediilor, că a venit vacanță de vară și și-a propus să fie diferit de toți ceilalți oameni. El nu o să doarmă până târziu. El o să se trezească devreme. Ca să studieze Biblia, să memoreze și să se roage. Nu! El a cunoscut frumusețea lui Dumnezeu. Frumusețea lui Dumnezeu l-a cucerit, îndurarea și credincioșia lui Dumnezeu. Și pentru că le-a gustat din recunoștință, vrea să le facă cunoscute. David vorbește despre o inimă hotărâtă, pregătită să laude pe Dumnezeu. Adică o inimă care n-a fugit pe furiș din prezența lui Dumnezeu, ci a stat, a contemplat chipul lui Dumnezeu. Uitați-vă la psalmii lui. Nu sunt în grabă, scriși în neglijență,
Nu sunt rugăciuni aduse din lene, obiceiuri, obligații religioase, care doar să fie rostite acolo. Nu este ceva doar de pe buze, ci este din adâncul inimii, o cunoaștere autentică a lui Dumnezeu. Tot ce e David, inima lui, angajată în profunzime, în închinare, este dedicată lui Dumnezeu. Vă propun ca astăzi, fie că vă întâlniți cu prietenii, fie că vă întâlniți cu familia, să răspundeți pe rând la următoarea întrebare. Ce înseamnă să-mi pregătesc inima de închinare? Să faceți turul mesei. Cum îți pregătești tu inima să lauzi pe Dumnezeu? Care sunt lucrurile concrete pe care le-ai făcut în această săptămână ca să-ți pregătești inima să laude pe Dumnezeu? Cum s-ar putea schimba întâlnirile noastre comunitare? Dacă am începe de la ceea ce spune Domnul Iisus, doi sau trei strânși în numele Lui, cu inima pregătită de închinare, hotărâtă să-L laude pe El, cum s-ar schimba întâlnirile noastre comunitare? Vreau să recitiți psalmul. David vorbește în primul rând despre o inimă pregătită de închinare. Apoi menționează instrumentele muzicale. Apoi sunt ceilalți oameni. Primul pas este inima pregătită de închinare. Inima lui, nu inima altora, inima lui. Nu ne putem limita să venim duminica, să fim punctuali, să avem hainele potrivite pentru programul bisericii și să avem pretenția ca un grup restrâns să facă toate pregătirile și să ne ofere un meniu religios care să fie satisfăcător și la care noi să reacționăm doar și să dăm un verdict. A fost bun sau nu? Mi-a plăcut sau nu? Dumnezeu vrea să înceapă nu din afară, ci din inima noastră. Vrea să ne pregătim inima, să ne cucerească inima, să ne înnoiască inima. Un muzician și un autor creștin spune în felul următor: închinarea n-are în primul rând legătură cu muzica. Nu are legătură cu muzica, nici cu tehnici, nici cântări, nici metode, ci cu inimile noastre. Are de-a face cu ce și pe cine iubim cel mai mult. Cu ce iubim, cu ce iubim cel mai mult. Și după ce puneți prima întrebare, cum mi-am pregătit inima pentru închinare, puneți-o și pe a doua și răspundeți pe rând la ea. Ce-am iubit cel mai mult în această săptămână? Ce-am iubit eu cel mai mult în această săptămână? Și ca să nu dăm răspunsuri false sau care doar să sune corect, aplicați următorul test. Dragostea înseamnă timp. Ce spune orarul meu că am iubit cel mai mult? Unde am dat timp cu drag, cu bucurie, fără nicio reținere? Unde m-a tras inima? Ce am iubit sau pe cine am iubit cel mai mult? Ce arată orarul nostru că iubim cel mai mult? Dar întâlnirile noastre comunitare, ce transmit? Ce iubim noi cel mai mult? Ce iubim să facem împreună? Ce face închinarea să fie reușită sau încântătoare din punct de vedere biblic? Nu sunt performanțele noastre, muzicale, retorice, niciun efort al nostru, ci este frumusețea lui Dumnezeu. Închinarea este reușită, este încântătoare, dacă îl întâlnim pe Dumnezeul încântător. De aceea vă rog, priviți dincolo de ambalajul cântecelor, dincolo de ambalajul predicii, dincolo de ceea ce facem când ne rugăm, ci căutați-L pe Dumnezeu. C.S. Lewis are una din cele mai profunde și edificatoare discuții despre laudă. Și el începe de la o dilemă personală. Dumnezeu nu ne recomandă să lăudăm. Dumnezeu ne poruncește în Scriptură să lăudăm. Și cum se întâmplă asta? Sau de ce ne poruncește Dumnezeu să ne rugăm? Și C.S. Lewis își începe răspunsul de la operă de artă, de la un tablou. Și el spune: în ce fel o operă de artă merită să fie admirată? Și mă bucur că astăzi avem măslinul psalmilor în fața noastră, lucrarea lui Iurie, măslinul psalmilor. Și el spune în felul următor: sensul în care un tablou merită sau cere admirația noastră
este de fapt acesta. Admirația este răspunsul corect sau potrivit. E un răspuns potrivit. Și dacă este exprimată, admirația nu va fi irosită. Dar dacă nu admirăm tabloul respectiv, vom fi nerozi, insensibili, vom pierde mult, vom rata ceva important. Și după aceea el se mută de pe relația noastră cu obiecte, cu opere de artă. Pe relația noastră cu Dumnezeu, cea mai frumoasă persoană din univers. Și spune în felul următor: Dumnezeu este obiectul pe care doar trebuie să fii treaz. Treaz. Asta spune și David. Trezește-te, suflet al meu. Fii treaz. Trebuie doar să fii treaz, să pătrunzi în lumea reală ca să-L admiri. Să nu-L apreciezi înseamnă să pierzi cea mai mare experiență. Iar în final să pierzi totul. Viețile incomplete, infirme, ale celor care sunt afoni, care n-au fost niciodată îndrăgostiți, n-au simțit niciodată adevărata prietenie, n-au savurat o carte bună, n-au simțit aerul dimineții pe obraj, cărora niciodată nu le-a plăcut fotbalul. Sunt doar palide imagini ale ei. Și aseară mă gândeam că numai unul care nu-i microbist poate scrie astfel de afirmații care azi să sune profetice, pentru că e finala campionatului european de fotbal. Dar care e problema noastră? Care e problema mea? Care e problema ta? Dacă nu-L admirăm pe Dumnezeu, dacă nu-L lăudăm pe Dumnezeu, înseamnă că inima noastră este cucerită și știm că e cucerită de un obiect de valoare inferioară. Și alegem să rămânem așa, cuceriți iubind obiecte de valoare inferioară, refuzând să iubim cea mai mare frumusețe din univers. Și toată viața, toată veșnicia vrem să ne petrecem așa. Și opțiunile sunt infinite. Obiectele pe care le putem iubi, alternativele la Dumnezeu sunt infinite și pot fi lucruri bune sau lucruri rele, oameni buni sau oameni răi, iubiri legitime sau ilegitime. Și înseamnă doar să intrăm în corul sau în turma acestei lumi, a celor înstrăinați de Dumnezeu. C.S. Lewis spune: lumea răsună de laude, iubiți care își laudă amantele, cititori care își laudă poetul favorit, drumeți care laudă un peisaj de țară, jucători care laudă meciul favorit, laude privitoare la vremuri, vin, feluri de mâncare, actori, mașini, cai, facultăți, țări, personaje istorice, copii, flori, munți, timbre, gândaci rari, uneori politicieni sau cercetători. Și el face o distinție corectă între ce înseamnă să faci un compliment cuiva și ce înseamnă să lauzi cu adevărat. Și el spune, diferența e dată de sursă. Lauda întotdeauna pornește dintr-o bucurie autentică. Este exprimarea acelei bucurii autentice. Este exprimarea naturală a bucuriei. Dar mai este ceva. Este expresia sănătății interioare. Să te bucuri, să iubești și să-ți exprimi bucuria înseamnă să fii sănătos pe dinăuntru. Înseamnă să îi chem pe ceilalți să se alăture laudelor tale care sunt legitime. Atunci când David ne cheamă să lăudăm pe Dumnezeu, ne împrumută cuvintele ca să lăudăm pe Dumnezeu. El ne spune de fapt să fim consecvenți, exprimându-ne bucuria. Dacă ne exprimăm bucuria pentru orice ne încântă, pentru orice, orice admirăm, e normal, ar trebui să fim consecvenți, dacă îl cunoaștem pe Dumnezeu, să exprimăm bucuria supremă, născută din cunoașterea frumuseții supreme. Prin admirația și lauda pe care Dumnezeu ne cere, ne-o poruncește să-i oferim, El de fapt ne invită să cunoaștem bucuria supremă, care e numai în relație cu El, și să o exprimăm, să-i invităm și pe alții să o trăiască, să ne desfătăm în El, în cuvintele lui C.S. Lewis. Psalmul 57 a fost compus în peșteră, în situații dificile, când David era amenințat, 3.000 de soldați de-a lui Saul erau în jurul lui și el fugea de acești oameni. Și cu toate astea, David are reacția surprinzătoare
de a-L lăuda pe Dumnezeu, de a-și dori să vadă gloria Lui peste întreg pământul. Și de acolo El ne îndeamnă. Începe să descoperi gloria Lui Dumnezeu și să o faci cunoscută de azi, de acolo de unde ești acum. Nu aștepta cele mai bune situații. Descoperă astăzi și caută să o faci cunoscută astăzi, de acolo de unde ești astăzi. Și îndemnul Lui, ca și cum am face exercițiul ăsta, am luat un glob pământesc și am încercat să arătăm unde suntem noi, să punem degetul pe locul în care suntem. Și o să vedem că pe majoritatea globurilor, cu degetul nostru acoperim toată țara, România și multe alte țări. Dar asta ne arată cât de mărunți suntem noi și cât de mare Creatorul și cât de mare ar trebui să fie gloria Lui pentru noi. Dar cum descoperim gloria Lui Dumnezeu? Cum o facem cunoscută din locul în care suntem astăzi? Făcând ce a făcut David, evaluându-ne circumstanțele înaintea Lui Dumnezeu, în prezența Lui Dumnezeu, în lumina cuvântului Său. Și vă invit să facem acest lucru folosind textul de astăzi. Dacă am rezumat la maxim psalmul, spuneam, sunt trei strofe. Să cunoști, să răspândești, să faci cunoscută gloria Lui Dumnezeu, înseamnă în primul rând să te adăpostești în mila Lui Dumnezeu, în îndurarea Lui, în bunăvoința Lui. În primul rând să te adăpostești. Și apoi să rămâi acolo, să te încrezi în credincioșia și în îndurarea Lui. Și de acolo, cunoscându-le, să le faci cunoscute oamenilor, îndurarea și credincioșia Lui Dumnezeu. Iată un alt om care a făcut asta. Tot dintr-o peșteră. Dar nu o peșteră naturală creată de Dumnezeu, ci o peșteră construită de oameni, dintr-o închisoare romană. Apostolul Pavel se uită la biserică, la biserica locală, și are următoarea viziune sau imagine înaltă a bisericii. Așadar, dacă este vreo încurajare în Hristos, dacă este vreo mângâiere în dragoste, dacă este vreo părtășie a Duhului, dacă este vreun simțământ și vreo îndurare, faceți-mi bucuria de plină și fiți în același gând, având aceeași dragoste, fiind uniți în suflet și având un singur scop. Nu faceți nimic din ambiție egoistă, nici din glorie deșartă, ci în smerenie. Să-i considerați pe alții mai presus de voi înșivă. Fiecare dintre voi să se preocupe nu doar de interesele lui, ci și de ale altora. Asta e rugăciunea lui. Și acum e momentul ca noi să fim serioși. Să recunoaștem că nu avem astfel de vise. Că noi visăm la altceva. De unde știm? Gândiți-vă la momentul în care am cântat, la momentul predicii și o să fie la fel și în timpul rugăciunii. Gândurile noastre o să rătăcească la altceva, nu la Psalmul 5-7, nu la Dumnezeul din Psalmul 5-7, la ce visăm noi, la adevăratele iubiri ale inimii noastre. Dar cum putem fi vindecați? Cum putem dobândi astfel de dorințe? Să nu fie de fațadă, să nu fie false, ci chiar să ne dorim ca Dumnezeu să fie înălțat în mijlocul nostru. Într-un singur fel, ne spune Pavel, să aveți în voi gândul acesta, modul acesta de gândire, care era și în Hristos Iisus. El, deși exista în chip de Dumnezeu, n-a considerat că a fi egal cu Dumnezeu este ceva de care se poate folosi, ci s-a golit pe sine, luând chip de sclav și devenind asemenea oamenilor. La înfățișare a fost găsit ca un om, s-a smerit și a devenit ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. De aceea și Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult și a dat numele care este mai presus de orice nume, pentru ca numele lui Iisus să se plece orice genunchi, din cer, de pe pământ și de sub pământ, și orice limbă să mărturisească spre slava lui Dumnezeu Tatăl că Iisus Hristos este Domnul. Pavel n-a rostit aceste cuvinte din concediu, din închisoare, așteptându-și sentința să afle dacă o să trăiască sau o să moară, dar a refuzat să se gândească doar la el însuși. Și în timp ce toți cei din jurul lui spuneau, Cezar este Domnul, Pavel spunea, nu, Iisus este Domnul. Și toți, și împărații, și oamenii de rând, vor recunoaște într-un moment gloria lui, vor recunoaște că El este Domnul. Pavel n-avea nicio problemă
să-și înceapă epistolele descriindu-se ca un sclav, ca un rob al lui Iisus Hristos. De ce? Pentru că nu era interesat ca El să fie cunoscut. Tot să știe despre El, cine este El, ce a făcut El, ce poate să facă, ce știe El. Cine este Iisus, care i-a cucerit inima, ce poate să facă Iisus. Pavel nu putea să se gândească la sine fără să se gândească la Iisus. Dar noi putem. Și asta e problema. Că noi putem să ne gândim la noi înșine fără să ne gândim la Iisus. Gândiți-vă la discuțiile noastre. Într-o grămadă dintre discuțiile noastre, Iisus n-are loc. Pentru că nu-L aducem. Pentru că nu-I dăm peste ele. Pentru că nu urmărim să-L înălțăm prin lucrurile pe care le facem. În schimb, facem ce ne încurajează cultura noastră. Să ne afirmăm pe noi înșine. Să vorbim despre noi înșine. Și asta ne gâdile orgoliu și ne dă curaj să vorbim despre noi înșine. Dar Pavel are curajul să-L pună pe Iisus deasupra lui, deasupra problemelor lui, care erau urgente. Așteptarea mea nerăbdătoare, speranța mea este că nu voi fi făcut de rușine în nimic, ci cu toată îndrăzneala, ca întotdeauna, Hristos va fi glorificat în trupul meu. Și acum, fie prin viața mea, fie prin moartea mea, Hristos va fi glorificat. Iată ce au în comun acești doi oameni. Epistola către Filipeni și Psalmul 5:7. Necazul. Doi oameni aflați în necaz își doresc nu doar eliberare, ci slava lui Dumnezeu să fie cunoscută. Ca ei înșiși să o descopere mai mult și să o facă cunoscută și altora, să fie evidentă pentru toți. Pavel și David nu s-au mulțumit cu un Dumnezeu mut care lucrează pentru ei, care nu are nicio pretenție asupra vieții lor. Deși amândoi au avut o parte de o mulțime de intervenții din partea lui Dumnezeu, ei și-au dorit altceva și și-au dorit sincer slava lui Dumnezeu să fie evidentă, cunoscută pe întregul pământ. Gândiți-vă din nou, cum arată Dumnezeu în rugăciunile tale? Care este chipul lui Dumnezeu din rugăciunile tale? Prestatorul de servicii pentru nevoile tale? Sau Dumnezeul despre care visezi în mod sincer, ca gloria Lui să cuprindă întregul pământ? Ce-ți dorești? Cum arată Dumnezeul rugăciunilor tale? Cărui Dumnezeu te închini? Cărui Dumnezeu te rogi? Spunem ca biserică, bătălia noastră pastorală misionară este să fim și să facem ucenici, asemenea lui Iisus. Ce înseamnă asta din perspectiva Psalmului 57? Mai întâi să vedem că Iisus a făcut asta atunci când a fost pe pământ. El s-a adăpostit în credincioșia lui Dumnezeu. A rămas mereu în dependență de Tatăl Ceresc, dar și mai mult de atât. Psalmul 5:7 ne spune, Dumnezeu își va trimite îndurarea și credincioșia. Iisus ne arată că îndurarea și credincioșia lui Dumnezeu au un chip, au mâini, au picioare. Este Fiul Său întrupat. Îndurarea și credincioșia lui Dumnezeu trimisă în mijlocul nostru, între noi, personificată, întrupată între noi. Și iată o parte din rugăciunea pe care El a rostit-o înainte de cruce. Când sufletul era încovoiat de povara pe care urma să o poarte, de păcatele noastre. Și cu această ocazie El își deschide sufletul și ne arată de ce a trăit, ce și-a dorit în fiecare zi de pe acest pământ. Tată, a sosit ceasul. Glorifică-ți Fiul ca și Fiul să te glorifice pe tine, de vreme ce i-ai dat autoritate peste orice om, ca să le dea viața veșnică tuturor celor pe care i-ai dat tu. Și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat, și pe Iisus Hristos pe care L-ai trimis tu. Eu te-am glorificat pe pământ, împlinind lucrarea pe care mi-ai dat-o să faci, să fac. Să fim și să facem ucenici, asemenea lui Iisus. Înseamnă să-L glorificăm pe Dumnezeu. Înseamnă să împlinim lucrarea pe care El ne-a dat-o să o facem. Aceasta a fost ținta lui Iisus. Și dacă noi suntem ucenicii Lui, asta trebuie să fie ținta noastră. Vă invit să ne rugăm, așa cum stăm.
acolo unde suntem. Și dacă n-ai făcut-o niciodată, fă-o acum. Evaluează-ți locul în care ești acum. Spune lui Dumnezeu unde ești, ce te doare, ce te bucură. Dar ai curajul să-i ceri ceea ce a cerut David, ceea ce a cerut Pavel, ceea ce a cerut Domnul Iisus. Dumnezeu să fie glorificat. Noi să fim parte la răspândirea gloriei lui Dumnezeu. De fapt, să împrumutăm refrenul psalmului. Fie înălțat, Dumnezeule, mai presus de ceruri. Fie gloria ta peste întregul pământ, începând de locul, de la locul pe care eu îl calc cu picioarele.